primăvară, de George Topârceanu. După atâta frig și ceață, iar s-arată soarele. De acum nu ne mai îngheață nasul și picioarele. Cu narciși, cu crin, cu lotuș, timpul cald s-apropie. Primăvara asta totuși nu-i decât o copie. Sub cerdac, pe lăuruscă, cum trecură babele, a ieșit un pui de muscă să-și usuce labele. Păsările migratoare se reîntorc din tropice. Gâzele depun la soare ouă microscopice. Toată lumea din o gradă cântă fără pauză. Doi cocoși se iau la sfadă, nu știu din ce cauză. Un curcan stă sus pe o pârnă, nu vrea să se bucure. Moțul roșu îi atârnă, moale ca un ciucure. Doar Grivei, bătrânul, n-are cu ce roade oasele. Că de când cu postul mare, toate-i merg de andoaselea. Pentru câte a tras sărmanul, cui să ceară daune? Drept sub nasul lui, motanul a venit să-mi iaune. Dar acum l-a prins potaia și a început să-l scuture. Peste toată hărmălaia trece un zbor, un fluture. Pe trotuar, alături saltă două fete vesele. Zău că-mi vine să-mi las baltă toate interesele.